rugă. Preasfânta mea, eterno crotitoare, învață-mă că încă n-am aflat. De ce am rămas bolnav de întrebare? Și cărnii, de ce-i place de păcat? Ce rost ascunde? Ce adevărul spune și lacrima pe care tu mi-o dai? O fi o poartă spre înțelepciune? E început din drumul către rai? Și suferința care mi este dată, ce plată-i? De ce vine? De ce a fost? E mântuirea astfel cumpărată, precum la sfinți, cu rugăciuni și post? Și sunt convins că în marea ta iubire îmi vei ierta această iscodire. Rugă de copil. Preasfântă Maică a lui Dumnezeu, fă-te nădejdea sufletului meu. Preasfântă, tu cea pururea fecioară, lumina lină asupra mea coboară, iubirea absolută fi, ce vine să îmbrățișeze lacrima din mine. Sloboade îndurare absolută pe lumea ce ajunsă înderută și mila ta cea sfântă să ne fie salvarea mirosând la veșnicie. Balsam vindecător dă-ne pe rană când ne adunăm la sfânta ta icoană și când tristețea s-a lăsat pe lume, tu dă-ne îmbrățișarea unei mume. Fatima, lumină lină, te-am văzut din stele cum coborai spre lacrimile mele, în noaptea întristării, ce își ține poverile neliniștii în mine. Tu vezi că mai puține îmi sunt toate. Sunt ca un iov, cu bube puroiate pe carnea slabă, dar și trecătoare. Nu vreau să oprești în ea ceea ce doare. Averea-mi să se prade, să se ardă, dar sufletul nu vreau să mi se piardă, că îndoiala la demoni complice cu cerul legătura vrea să-mi strice. Vreau o Fatimă unde să apar, minuni să faci cu mine, cât mai mare. Curgere, bolnav de râuri și bolnav de stele, de drumul ce-l urci sau-l cobori, bolnav de goana gândurilor mele, bolnav de vânturi și bolnav de nori, bolnav de flori și trista lor poveste și de cocori plecați spre alt ținut, bolnav de tot ce este și nu este, bolnav de clipă și de absolut, bolnav de moara, unde nopți și zile se macină ca boabele de grâu, bolnav de caravana cu cămile și de nisipul roșu din pustiu, bolnav de tot ce-i nestatornicie, bolnav de vise și de nenoroc, în care numai curgerea e vie, preasfântă, ca salvare te invoc. Rugăciune. Preasfânta mea, din țări de îngeri pline, apleacă-ți îndurările spre mine, că în fața cărnii mi voința slabă și gândul, orbul, tot de tine întreabă. Ar vrea să afle tainele ce sfinte, dar rătăcirea îl mână înainte și rugă stă pe buze să adoarmă, iar sângele-i nebun și face larmă
și cheamă lumea doldora de rele să afle în ea câștigurile mele. Eu vreau lumina candelă să-mi fie, vreau liniști mirosind a veșnicie. Și dă-mi iubirea ta și dă-mi iertare, du-mă pe calea cea mântuitoare. Rugă în tăcere, când nu mai are ruga mea cuvinte, se roagă inima cu plânsul mut. Deșert e înapoi și înainte, nisip în spulberare tot ce am vrut. Nici sfinți nu înveniră în pustie, nici îngerii nu mai coboară în roi, nici clopote nu bat la liturghie să pot genunchii vrerii să-i îndoi. Mai caut oaza umilinței mele, o palmă de verdeață cu fântâni, iar arșițele cărnii duc în ele frumoși ochi de stea, de lacrimi plini. Spre cerul caravana mea străbate, spații aride de singurătate. Prigoană creștină, îi judec fără milă și rușine. Și ei se roagă, Doamne, pentru mine, pentru călău, și munca lui murdară spre cel iertare îndrăznesc să ceară. De pier în flăcări sau ignesc sub bice, vor ruga lor spre tine să o ridice, ca să ne ierți în marea îndurare pentru prigoana care soli ne are. Frasne socot, făpturi cu ei de-o seamă, la pocăință răprimind ne cheamă, puternici în orbirea lor, ți oferă crucificata sângelui zaveră și renunțarea și acceptarea două coloane în credința lor cea nouă. Fatima, bazilici moi de liniște am vrut, cules pe zile lungi de umbră deastră, să îngenuncheze sufletul tăcut și să se simtă ca la el acasă. Și soarele să urce în amiezi și dragostea să vă pătrundă toată, să aflu în urma sfinților dovezi că altă cale trebuie urmată. Chilie voi alege în cuvânt, în sihăstria mea interioară, pe unde trece teama când și când și rugile pe tainica fecioară. Iar trei copii se întâlnesc și o spune că în lumină au văzut minune. Bucuriile curate. Dă-mi, Doamne, bucuriile curate, lumini de rai în mine să cobori, să-mi fac din ele turle și comori și vleghe blândă de singurătate. Sufletul să mi-l umpli de cireși, ajungi în floare, ca în grădină acasă. Dă-mi liniște ascunsă în umbra deasă și în drum de gând cu chip de dor să ieși. Și să aud glas de fericiri cu minți peste mestecinii ce cresc în mine și duc să aburească dinspre sfinți să fie vindecarea ce-mi rămâne. Și punem prăznuirea cea mai rară în mila ce mi-o dă Sfânta Fecioară.